Din scutece de Duhul lui Dumnezeu fiind aleasă, fericită Maică, Matrona, orbirea și neputința trupească pentru curăția duhovnicească de la Dumnezeu primind, cu darul înainte vederii și al minunilor te-ai îmbogățit. Pentru aceasta și noi cu mulțumire, cu nună de laudă ți-aducem cântând, bucură-te cuvioasă, Maică, Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Înger în trup te-a arătat pe pământ, fericită Matrona, împlinind voia lui Dumnezeu, căci din naștere în orbire trupească ai fost. Însă Dumnezeu, înmulțindu-i pe cei orbi și iubindu-i pe cei cuvioși, a luminat ochii tăi duhovnicești, ca să slujești oamenilor și lucrările lui Dumnezeu să se arate prin tine. Iar noi cu dragoste îți cântăm ție acestea. Bucură-te din pruncie de Dumnezeu fiind aleasă, bucură-te din scutece cu harul Sfântului Duh fiind însemnată, bucură-te din copilărie cu darul minunilor fiind îmbogățită, bucură-te cu înțelepciune de la Dumnezeu fiind înzestrată, bucură-te cu gândul voia lui Dumnezeu ai aflat, bucură-te că pe înțelepții viacului orbi la minte ai rușinat, bucură-te că sufletele rătăcite la Dumnezeu le întorci, bucură-te că scârbele și necazurile le alini, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Văzând oamenii și preotul, când te-ai botezat, fericit-o, un stâlp de fum minunat înălțându-se deasupra capului tău și simțind mirosul bineplăcut, se minunau. Ce va deveni această pruncă, cântând lui Dumnezeu? Se minunau ce va deveni această pruncă, cântând lui Dumnezeu, aliluia! Minte având luminată, slujitorul lui Dumnezeu Vasile a aflat că cea botezată de el este vasul ales al lui Dumnezeu și pe tine, cuvioasă Matrona, sfântă te-a numit, iar noi, din tot cugetul nostru, îți aducem laudele acestea. Bucură-te ceea ce în cristelniță harul Sfântului Duh ai primit. Bucură-te ceea ce pe trupul tău crucea întraripată ai avut. Bucură-te rugătoare de la Dumnezeu oamenilor dăruită. Bucură-te lumină arzătoare ce în fața lui Dumnezeu luminezi. Bucură-te ceea ce cu darul facerii de minuni Dumnezeu pe pământ te-a slăvit. Bucură-te ceea ce cu cunună neveștejită de la Dumnezeu în cer te-ai împodobit. Bucură-te că prin mila lui Dumnezeu pe cei păcătoși ai ridicat. Bucură-te că din izvorul apei celei vii pe cei însetați i-ai adăpat. Bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Puterea harului lui Dumnezeu simțind încă din pruncie, fericită Matrona, către sfintele icoane te îndreptai și cu inima curată și cu buzele de pruncă, laudă lui Dumnezeu înălțai cântând, aliluia! Având din copilărie darul înainte vederii, fericită Maică, inimile ascunse celor ce veneau la tine cunoscând și viitorul ca pe cele de față spunând, pe mulți pe calea mântuirii ai îndreptat. Pentru aceasta, pe Dumnezeu, Cel ce a înțelepțit orbii, îl preamărim, cântând ție acestea. Bucură-te a Domnului străvăzătoare, bucură-te a păcatelor ascunse văditoare, bucură-te celor întristați cu sufletul luminată povățuitoare, bucură-te celor rătăciți milostivă călăuzitoare, bucură-te stea celor credincioși cale arătând, bucură-te lumină în întunericul veacului acestuia luminând, bucură-te unului Dumnezeu slujitoare, bucură-te a uneltirilor de avolești cu darul Sfântului Duh pierzătoare, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Viforul nedumeririlor și al tulburărilor despre minunile tale
în oameni răspândindu-se, Maică fericită, și aceștia pe care i-ai îndreptat spre Dumnezeu cel minunat întru sfinții săi, preamărindu-te și lăudându-te, lui Dumnezeu cu mulțumire au cântat, Aliluia! Auzind oamenii Maică Matrona că aduce ajutor în bol sufletești și trupești, la tine vin cu nădejde și primind sfat bineplăcut și vindecare, îi mulțumesc lui Dumnezeu cântând ție, bucură-te că pe cei bolnavi și suferinzi îi primești, bucură-te că pace sufletelor îndurerate dăruiești, bucură-te celor în rătăcire fiind îndreptătoare, bucură-te a evlaviei învățătoare, bucură-te a necazurilor noastre alinare, bucură-te în scârbe mânghietoare, bucură-te doctorul cel fără de arginți, bucură-te a oricăror neputințe tămăduitoare, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Ca o stea dumnezeiască ai răsărit, Maică fericită Matrona, în zilele grele în răsărit, căci ca o nouă mărturisitoare jugului Hristos cu îndrăzneală și fără frică toată viața ai purtat și cu harul lui Dumnezeu fiind întărită, ai dat celor nedumeriți povățuire, celor slabi și bolnavi vindecare, tuturor celor ce cu mulțumire cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Văzând mulți răsăriteni minunile și vindecările date de harul lui Dumnezeu prin tine, celor șchiopi umblare, celor slabi și nemișcați vindecare, celor îndrăciți a duhurilor rele alungare, îndreptându-ne către tine, Maică, ca și către un izvor nesecat, din care, adăpându-ne cu nesați, cu inimă smerită strigăm ție acestea. Bucură-te din pruncie pe calea mântuirii fiind chemată, bucură-te cuvioasă de Dumnezeu nouă dăruită, bucură-te tămăduitoare ce bolile noastre le vindeci, bucură-te în nevoile noastre grabnic ajutătoare, bucură-te ceea ce cu sfaturi folositoare de suflet ne povățuiești, bucură-te ceea ce nedumeririle noastre de grabă le limpezești, bucură-te ceea ce duhurile necurate de la om le alungi, bucură-te ceea ce de toată răutatea cu rugăciunile tale ne aperi, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Vestitorul sfințeniei și al cuvioșeniei vieții tale, fericită Maică, s-a arătat sfântul și cuviosul părinte Ioan de Kronstadt când te-a văzut în biserică și te-a numit moștenitoarea sa și la al optulea stâlp al răsăritului, iar toți cei ce au auzit acestea l-au lăudat pe dânsul, înălțând lui cântarea, Aliluia! Aprinde cu rugăciunile tale, Maică Matrona, lumina harului lui Dumnezeu în inimile ce n-au aflat pe Dumnezeu și cu multe păcate l-au supărat, căci văzând minunile săvârșite de tine, mă îndrept către Dumnezeu cântându-ți. Bucură-te ceea ce cu faptele tale pe Dumnezeu l-ai slăvit, bucură-te ceea ce slava lui Dumnezeu ne-a arătat, bucură-te ceea ce pe calea cea dreaptă pe necredincioși ai îndreptat, bucură-te ceea ce întinăciunea păcatelor cu rugăciunile tale ai curățat, bucură-te că la pocăință ne-ai îndemnat, bucură-te că lui Dumnezeu pentru toate să-i mulțumim ne-ai povățuit, bucură-te că biserica lui Dumnezeu să o iubim ne-ai învățat, bucură-te ceea ce în ograda bisericii oile cele risipite ai adunat, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Vrând preasfintei noastre stăpâne, Maicii Domnului să-i placi, Maică Matrona, ai poruncit oamenilor să zugrăvească preacinstitul chip al ei, numit Aflarea celor pierduți, și în biserica lui Dumnezeu să-l așezi,
ca toți cei ce privesc chipul luminat al Preacuratei, cu umilință să o laude, iar lui Dumnezeu să cânte, Aliluia! O nouă apărătoare, rugătoare și mijlocitoare către Domnul, te-a dăruit în anii grei tuturor răsăritenilor, căci mulți s-au îndepărtat de Sfânta Biserică, însă Tu, Maică, pe cei necredincioși și rătăciți îi învățai cu fapta și cu cuvântul, arătându-le minuni de la Dumnezeu. De aceea îți cântăm ție acestea. Bucură-te pentru țara răsăriteană, neîncetată, nevoitoare. Bucură-te pentru mântuirea noastră mijlocitoare. Bucură-te al Dumnezeului drept, judecător, în blânzire. Bucură-te celor bolnavi și jigniți, ocrotire. Bucură-te celor neputincioși și deznădăjduiți, ajutorare. Bucură-te împotriva duhurilor rele, neîncetată, luptătoare. Bucură-te că tremură în fața ta diavolii. Bucură-te că se bucură pentru tine îngerii și oamenii. Bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Pe cei puțin credincioși și nechipzuiți i-ai minunat, cum oarbă din naștere fiind, vezi și cunoști nu numai cele din prezent, ci și cele viitoare, nevăzând ei puterea lui Dumnezeu ce lucrează în neputințele oamenilor. Pentru aceasta și noi, fericită Maică, înțelepciunea lui Dumnezeu în tine văzând, îi cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Toate supărările și jignirile, prigonirile și mustrările ai răbdat, fericită Maică, însă nu te-ai tânguit, ci pentru toate lui Dumnezeu ai mulțumit. Cu aceasta, învățându-ne noi cu răbdare să ne purtăm crucea, îți aducem laudele acestea. Bucură-te ceea ce rugăciune neîncetată stăruiai, bucură-te ceea ce duhurile rele cu post și rugăciune le alungai, bucură-te ceea ce pacea binecuvântată dobândeai, bucură-te ceea ce cu dragostea ta pe mulți îi mântuiai, bucură-te ceea ce prin viața ta oamenilor ai slujit, bucură-te că și după moarte pe oameni neîncetat îi ajuți, bucură-te ceea ce acum rugămințile noastre le asculți, bucură-te că pe cei ce se încred în tine nu-i părăsești, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Toate necazurile și durerile le-ai răbdat, Maică Matrona, neîncetat luptând cu puterile întunericului, uneltirile și vicleniile lor vădind și pe diavol din îndrăciți alungând, până la sfârșitul vieții pe cei îndurerați, bolnavi și întristați ai ajutat, pururea cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Ritorii cei mult grăitori nu vor putea cu vrenicie să-ți preamărească sfânta ta viață și minunile tale, cele cu puterea lui Dumnezeu de tine săvârșite, Sfântă Maică, însă noi dorim pe Dumnezeu cu psalmi să lăudăm și îndemnați de iubire curată, îndrăznim să cântăm acestea. Bucură-te ceea ce calea cea strâmtă și poarta îngustă ai ales, bucură-te ceea ce cu multe fapte bune te-ai luminat, bucură-te ceea ce toate cele stricăcioase din viață le-ai lepădat, bucură-te ceea ce cu cununa smereniei te-ai împodobit, bucură-te ceea ce după Evanghelie ca păsările cerului pe pământ ai locuit, bucură-te ceea ce fiului ce nu avea unde să-și plece capul l-ai urmat, bucură-te ceea ce acum în locașurile raiului te desfătezi, bucură-te ceea ce pe noi păcătoșii către tine rugându-ne nu ne lași, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Dorind să-i scapi pe mulți de suferințele trupești și de bolile sufletești, cuvioasa lui Dumnezeu, toată noaptea petreceai rugăciune, rugându-te pentru ajutorul și întărirea lor, Domnului nostru Iisus Hristos, cântându-i Aliluia!
zi ce acoperământ erai în timpul vieții tale, fericită Maică, tuturor celor ce alergau la tine și după moarte nu încetezi să mijlocești înaintea lui Dumnezeu pentru cei ce cu credință vin la mormântul tău. Pentru aceasta, auzi-ne pe noi păcătoși, îndurerați și de multe necazuri fiind stăpâniți și nădăjduind toți în ajutorul rugăciunilor tale, îți cântăm. Bucură-te celor jigniți, grabnică apărătoare, bucură-te celor săraci mângâiere, bucură-te a căsătoriei cinstite ocrotitoare, bucură-te celor certați împăcare, bucură-te celor judecați pe nedrept apărătoare, bucură-te și a celor vinovați față de judecata lumească către Dumnezeu, milostivă mijlocitoare, bucură-te celor fără de casă adăpostire, bucură-te tuturor celor ce te cheamă în ajutor ocrotire, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Cântare îngerească auzeai, cinstită Maică Matrona, încă pe pământ fiind, învață-ne și pe noi nevrednicii cum trebuie să-L slăvim pe Dumnezeu, Cel slăvit întreime, pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, căruia oștirile cerești într-un glas îi cântă, Aliluia! Cu lumina strălucitoare luminează viața ta, fericită Matrona, gonind întunericul lumii acesteia deșarte și ne atrage sufletele noastre, ca și noi cu razele Harului lui Dumnezeu, să ne luminăm și calea plină de scârbe a acestei vieți trecătoare să o trecem și în împărăția cerurilor să ajungem, unde Tu, Maică, acum Te desfătezi, auzind glasul nostru către Tine strigând. Bucură-te, lumina lui Dumnezeu pururea arzătoare, bucură-te, mărgăritar scump, cu strălucirea sfințeniei Tale luminându-ne, bucură-te, floare bine mirositoare, ce mireasma Duhului Sfânt o răspândești, bucură-te, piatra credinței, care pe cei slabi de fire în evlavie îi întărești, bucură-te, stea prea strălucită, ce calea dreaptă ne-o arăți, bucură-te, luptătoare neînfricată a lui Hristos, ce cu sabia rugăciunii armatele demonilor înspăimânți, bucură-te, căci ai avut o viață sfântă și curată, bucură-te, căci în fața lui Dumnezeu ai avut o moarte cinstită, bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Harul lui Dumnezeu din belșug, încă din scute ce ai primit, Maică fericită, care a fost cu tine toată viața, credem neclintit că și după moarte acest har e cu tine, pentru aceasta, căzând la tine ne rugăm, nu ne lăsa pe noi, călători încă pe pământ, lipsiți de ajutorul și ocrotirea ta, rugându-L pe Dumnezeu să ne miluiască, pe toți cei ce cântăm, Aliluia! Cântăm minunile tale cele multe, Maică Matrona, lăudăm pe Dumnezeu care te-a dăruit răsăritului în zilele grele și de prigoană pe tine, stâlpul neclintit al evlaviei și credinței, și acum, Maică Fecioară, cu inima recunoscătoare scântăm ție acestea. Bucură-te, ceea ce pacea lui Hristos în suflet ai dobândit. Bucură-te, ceea ce pentru lume jertfă lui Dumnezeu te-a adus. Bucură-te, ceea ce în chip neputincios puterea Harului Dumnezeiesc ai arătat. Bucură-te, ceea ce la aflarea cinstitelor tale moaște mila lui Dumnezeu ne-a arătat. Bucură-te, acetei sfinților răsăritului minunată înflorire. Bucură-te, a răsăritului proslăvită podoabă. Bucură-te, pentru răsărit înaintea lui Dumnezeu neîncetată rugătoare. Bucură-te, la pocăință și rugăciune, pentru răsărit îndemnare. Bucură-te, cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. O, fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor
sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată, ca să ne învrednicim și noi în locașurile Raiului să slăvim Sfânta Treime, cântând Aliluia! O, fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată, ca să ne învrednicim și noi în locașurile Raiului să slăvim Sfânta Treime, cântând Aliluia! O, fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată, ca să ne învrednicim și noi în locașurile Raiului să slăvim Sfânta Treime, cântând Aliluia! Înger în trup te-a arătat pe pământ, fericită Matrona, împlinind voia lui Dumnezeu, căci din naștere în orbire trupească ai fost. Însă Dumnezeu, înmulțindu-i pe cei orbi și iubindu-i pe cei cuvioși, a luminat ochii tăi duhovnicești, ca să slujești oamenilor și lucrările lui Dumnezeu să se arate prin tine. Iar noi cu dragoste îți cântăm ție acestea. Bucură-te din pruncie de Dumnezeu fiind aleasă, bucură-te din scutece cu harul Sfântului Duh fiind însemnată, bucură-te din copilărie cu darul minunilor fiind îmbogățită, bucură-te cu înțelepciune de la Dumnezeu fiind înzestrată, bucură-te cu gândul voia lui Dumnezeu ai aflat, bucură-te că pe înțelepții viacului orbi la minte ai rușinat, bucură-te că sufletele rătăcite la Dumnezeu le întorci, bucură-te că scârbele și necazurile le alini, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Din scutece de Duhul lui Dumnezeu fiind aleasă, fericită Maică Matrona, orbirea și neputința trupească pentru curăția duhovnicească de la Dumnezeu primind, cu darul înainte vederii și al minunilor te-ai îmbogățit. Pentru aceasta și noi cu mulțumire, cu nună de laudă ți-aducem cântând, bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. O, fericită Maică Matrona, cu sufletul în cer, în fața tronului lui Dumnezeu stând, iar cu trupul pe pământ odihnind și cu binefacere de sus înzestrată, multe minuni săvârșind, coboară ochii tăi milostivi spre noi păcătoșii, cei ce în scârbe, dureri și păcate viața ne-o petrecem, alină-ne pe noi, cei deznădăjduiți, vindecă-ne de bolile noastre cumplite, pe care pentru păcatele noastre de la Dumnezeu le primim, izbăvește-ne de mulțimea necazurilor și a primejdilor, roagă-L pe Domnul nostru Iisus Hristos să ne ierte toate păcatele și fără de legile pe care din tinerețile noastre și până acum le-am săvârșit, ca primind cu rugăciunile tale binefacere și mare milă să slăvim pe Dumnezeu cel unul în treime, pe Tatăl, pe Fiul și pe Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfintei Cuvioase Matrona, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.